Pentru a răspunde la câteva întrebări care vi le puneți cu siguranță voi cei de acasă care vor pașaport biometric, a venit alături de noi doamna Ludmila Ispravnic, șefa Direcției Acte de Identitate și Evidența Populației. Bună dimineața și bine ați venit! Bună dimineața! Așa deci, vedem care este situația la etapa actuală. Toată lumea vrea să meargă în afara țării sau, dacă nu vrea, vrea să aibă pașaport. Spuneți-mi, vă rog, după ce a fost, ca să zic așa, dat frâul liber, tot mai mulți cetățeni solicită acest pașaport biometric. S-au deschis mai multe secții suplimentare pentru oarecum a evita această îmbulzeală care totuși este? Potrivit datelor Centrului Resurselor Informaționale de Stat, în mediu pe zi se recepționează circa 2000-2100 de cereri. În cazul în care va fi recepționate peste 3000 de cereri, Centrul Resurselor Informaționale de Stat a elaborat un plan de acțiuni prin care va fi extins programul de lucru a oficiilor teritoriale, plus la aceasta vor fi persoane angajate suplimentar. Dar, mă scuzați că vă întrerup, dar aceste cozi nu sunt oare, nu demonstrează oare faptul că mai sunt necesare și secții în plus, poate, pe alocuri? Nu în toate sectoarele. Practic, monitorizarea permanentă a fluxurilor ne dă dovadă că totuși mai mulți cetățeni sunt concentrați în municipiul Chișinău. Dat fiind faptul, chiar dacă au domiciliu și în afara municipiului, că în Ialoveni, exemplu, este chiar liber la secție. În afara municipiului Chișinău au domiciliu. Totuși, putem concluziona că mai mulți cetățeni sunt concentrați în municipiul Chișinău. Toți vor să vină în capitală. Toți vor să vină în capitală. Spuneți-mi, vă rog, pentru că chiar dacă știu că pe site-ul oficial există acele acte necesare pentru a avea pașaportul biometric, foarte multă lume vine, întreabă și habar nu are de ce acte e nevoie pentru a perfecta acest pașaport biometric și de ce acte au nevoie minorii. Diferențiază ele? Pentru adulți este necesar să fie prezentat doar numai buletinul de identitate. Pentru minori se diferă setul de acte care este necesar să fie depus. Minorii sunt însoțiți de reprezentanții legali, cererea din partea minorului depune reprezentantul legal. În cazul în care părinții sunt în divorț, este necesar prezentarea hotărârii instanței de judecată. În cazul în care sunt ambii părinți, documentul acesta nu este nevoie de prezentat, este necesar de certificatul care confirmă grupa sanguină a minorului, plus la aceasta reprezentantul legal depune o declarație că este de acord ca să fie perfectat pașaportul pentru minor. Am înțeles că din luna august pașaportul se va schimba la față, dacă pot să spun așa, va avea această culoare general valabilă pentru toate țările europene și nu numai. Este adevărat? La implementarea sau elaborarea modelului nou de pașaport, îl numim pașaportul de generația a treia, el va avea culoare roșie vișinie. La elaborarea acestui document s-a ținut cont de aspirațiile statului nostru la aderarea Uniunii Europene. Statele membre a Uniunii Europene au culoarea de pașaport roșie vișinie. Dar cetățenii care au pașaportul albastru vor putea în continuare să se folosească de acesta fără a-l schimba? Toate pașapoartele eliberate anterior care sunt în termen de valabilitate, vor fi valabile până la expirarea termenului lor de valabilitate. Clar, am înțeles. Spuneți-mi, vă rog, cât costă acum pașaportul? S-a scumpit cumva? Se va scumpi din august? Nu se preconizează scumpirea pașaportului. La moment, costul pașaportului constituie eliberarea pașaportului în termen de 30 de zile, costul lui constituie 700 de lei, pentru minori constituie 430 de lei. Da, în regim de urgență, dacă vrea omul să-și facă pe repede? Centrul Resurselor Informaționale de Stat prestează serviciile în termen de 15 zile, 10 zile, 5 zile, 24
de ore, 6 ore și 3 ore. Așa. În 3 ore, costul pașaportului constituie 2280 de lei. Vreau să vă întreb, lucrează secțiile de pașapoarte și sâmbătă? Adică telespectatorii pot veni și sâmbătă să facă pașaportul? Se prestează serviciile la recepționarea cererii pentru eliberarea pașaportului, inclusiv și sâmbătă, dar totuși prioritate au persoanele care solicită preschimbarea pașaportului ex-sovietic. Compania este necesar să fie finisată până la 1 septembrie. Așa. Avem un flux mare de cetățeni. Prioritatea au persoanele care au înscriere prealabilă la depunerea cererii, plus la aceasta copii minori. Eu vă mulțumesc tare mult că ați venit în această dimineață și vă doresc din tot sufletul ca tot ce v-ați propus până acum să se realizeze și să fie mulțumiți și cetățenii și dumneavoastră cei care sunteți la muncă mai toată ziua. Mulțumim tare frumos! Să aveți o zi frumoasă, toate bune!